Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Pești pentru luna august. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Peștii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu cineva din zodia Pești. Vom începe cu energiile curente generale, să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei: sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din zodia Pești se întreabă scurt și la obiect despre ce este vorba în luna august, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Avem deja energia generală pentru Pești, 7 de cupe. O multitudine de reacții emoționale. Oare ce se întâmplă în viața peștilor care declanșează aceste reacții? Sau poate că aveți de-a face cu persoane foarte emotive, care vă vor stimula și pe voi să reacționați într-un fel sau altul. Și în ce domeniu al vieții voastre se reflectă această energie? Oare este o relație de iubire? Vedem aici cu 7 de cupe în care emoțiile sunt evident la maxim aici exprimate. Dacă este vorba despre altceva în viața voastră, o afacere, un loc de muncă, iarăși veți sta și vă veți întreba oare ce se întâmplă aici, că toată lumea parcă își exprimă un punct de vedere diferit. Despre ce este vorba? Avem împărăteasa în poziție răsturnată. Cu siguranță, dacă tu ești femeie, poate că nu vei fi de acord cu aceste reacții emoționale. Poate vei avea un cuvânt de spus. Dacă ai de-a face cu o femeie, emoțiile sale sunt întoarse pe dos. Răsturnate, cum ne spune cartea de tarot. Împărăteasa răsturnată este acea persoană feminină care parcă nu se află în apele sale pentru că ea de obicei conduce. Împărăteasa este la putere. Dar în această perioadă ea stă și se uită în jurul său și nu înțelege de ce oamenii se comportă într-un anumit fel. Dacă tu ești bărbat, poate ai de-a face cu o femeie dominantă în viața ta, care, iată, începe și îți arată anumite fațete emoționale pe care poate nu le-ai văzut până acum, dar ni se întrerupe citirea. Avem primul mesaj care sparge tălmăcirea în citirea generală a peștilor, pentru că una sau mai multe persoane se întreabă aceeași chestiune. Oare pentru cine este acest mesaj urgent? Dacă este pentru tine, lasă-ne un comentariu. Mesajul care sparge tălmăcirea este pentru cineva care ascunde un secret. Sau poate bănuiește că cineva în viața sa îi ascunde ceva. Secretele! Ce vor să ne spună aceste secrete în luna august pentru Pești? Avem 3 de bâte în poziție răsturnată, niște așteptări care se întârzie sau un drum care poate trebuie să-și schimbe direcția din cauza acestor lucruri ascunse, neștiute. Oare în ce direcție doreai să te îndrepți și nu mai poți să mergi în acea direcție din cauza că nu știi exact ce se întâmplă sau poate cineva nu dorește să-ți dea un răspuns concret aici, te ține pe loc? Avem asul de monede, se spune că până la urmă vei afla o rezolvare, lucrurile vor ieși la iveală, asul de monede îți arată un drum clar, definit, poate că nu erai în direcția cea bună, de aceea ești pe loc sau poate trebuie să te întorci într-o altă direcție, dar iată vei găsi drumul, ne spune asul de monede și ți se va dovedi în ce direcție să mergi, poate este iubire, poate este afacere. Și avem 3 de monede în poziție răsturnată, cu siguranță va trebui să te întorci din drum, cu siguranță va trebui să o iei pe o altă cale. Dacă ești confuz și nu știi încotro să mergi, ai răbdare, pentru că în curând ți se va arăta drumul, dar se pare că drumul va merge în direcția opusă pentru tine. Peștii, continuăm energia generală. Aceste mici mesaje apar atunci când mai multe persoane au aceeași problemă. Dar în tălmăcirea generală am văzut cum o femeie care în mod normal ea trebuie să conducă aici, este ușor
suspicioasă asupra anumitor reacții emoționale din partea unor persoane. Sau poate că sunt chiar reacțiile ei. Roata norocului în poziție dreaptă este ceva care nu depinde de această femeie. Depinde probabil de alte persoane, iar ea așteaptă ca ceilalți să se hotărască. Oare în ce domeniu tu, dacă ești femeie, accepti sau aștepți ca cineva să ia o decizie? Sau poate tu ai de-a face cu această femeie care nu este încă hotărâtă să ia această decizie. Eu vă dau întotdeauna mai multe scenarii. Voi știți deja aceste lucruri dacă urmăriți canalul meu, Camizea 1001 Tălmăciri, pentru că văd foarte mult în tarot și pentru că nu vă pot spune la toți din zodia Pești că o să vi se întâmple același lucru, că ar fi banal și stupid și nu ar fi adevărat. Vă voi da așadar mai multe variante ale acestei citiri. Va trebui să urmăriți șirul poveștii voastre. Deschideți bine urechea și gândiți-vă care anume scenariu se potrivește cu situația voastră. Dacă tu ești femeie, așa cum ți-am spus, poate ești la mâna altcuiva în această lună, aștepți după toanele unei alte persoane să se hotărască o situație pentru tine. Bineînțeles că după aceea se pare că vei fi ok, însă aici depinzi de alte persoane. Dacă tu ai de-a face cu această femeie nu se grăbește să ia o decizie și această femeie ezită. Și mai este vorba de mai multe femei în această lună, mai multe femei care vor avea ceva de împărțit, vedem. Ce rămâne în urma ta? Ce nu te mai interesează în luna august? Șasele de bâte, o victorie rapidă, o victorie poate iluzorie, poate ai dorit cu orice scop să câștigi într-o anumită situație. Este un câștig pe termen lung sau este un câștig pe termen scurt? Se pare că acest câștig nu te mai satisface, nu te mai lupți pentru ceva ca tu să ieși în lumină, ci vei sta frumos și vei aștepta după toanele celorlalte persoane, pentru că tu știi că până la urmă se va produce o rezolvare și că vrând nevrând celelalte persoane se vor hotărî, pentru că nu vor avea încotro nici ele. Oare după cine așteaptă peștele? Și nu-și mai face problemă. Văd că nu o să te mai macine această chestiune. Judecata de apoi răsturnată. O decizie finală care trebuie să se ia. Pentru tine trebuie să ai o victorie, nu te mai interesează pentru că oricum prevezi că lucrurile vor ieși la iveală. Și din nou ne cade victoria. Șasele de bâte în poziție răsturnată. Avem șasele de bâte drept și răsturnat unul lângă altul. De ce citești Camizea cărțile răsturnate? Pentru că văd foarte mult în tarot și cărțile răsturnate îmi oferă mie posibilitatea să văd și mai mult pentru voi. Și citesc după metode foarte avansate. De aceea le citesc răsturnate, dar voi știți deja. Deci, două cărți una lângă alta, dreaptă și răsturnată, este vorba despre această victorie care poate v-ați zbătut într-un anumit sens al vieții voastre să obțineți aici un avantaj. Și acum o să spuneți și ceva, nu mă mai sfat, nu mă mai lupt. Lasă-i pe ceilalți să se lupte. Eu am să iau puțin pauză, să mă odihnesc. Pentru că până la urmă lucrurile se vor afla. Nu o să vă mai zbateți voi pentru a aduce poate un adevăr la suprafață, pentru a rezolva o situație, ci pur și simplu aș putea să vă spun că sunteți chiar ușor la mâna destinului în această perioadă, dar destinul lucrează în favoarea voastră. Vă dă o pauză aici. Ia să vedem despre ce este vorba. Peștii. Nu mi s-a definit încă o poveste de dragoste, de muncă, de familie. Poate să fie, așa cum vă spuneam, în orice domeniu al vieții voastre, dar parcă vă grăbeați într-o anumită direcție. Nu o să vă mai grăbiți în luna aceasta. Pentru că știți că există o rezolvare, dar ne mai cade un mesaj care sparge tălmăcirea. Este vorba despre persoanele care se gândesc la același lucru în același timp. Poate nu este pentru toată lumea acest mesaj. Încă o dată vă spun, dacă este pentru voi, lăsați-mi un comentariu. Cine se gândește la un bărbat nemilos, un bărbat care nu are emoții, care tranșează totul prin logica sa, are sabia în mână, este regele de spade. Acest bărbat este posibil să nu fie de acord cu voi sau poate să impună anumite lucruri sau poate vă controlează, nu se supune. Este nemilos. Cine este acest bărbat? Este un
personaj din viața ta, soț, frate, tată, copil, poate, sau este personaj la locul de muncă. El poate să fie un șef, poate să fie o autoritate. Dacă nu este vorba despre relații, este un personaj care domină și care ia decizii și pe care nu-l interesează de ce cred ceilalți. Regele de spade. Dacă se află în viața ta sau poate ești chiar tu acest bărbat, pentru tine este mesajul. Doiul de spade vi se spune să nu vă destăinuiți secretele inimii voastre acestui bărbat, pentru că nu va ține cont de emoțiile voastre, nu va ține cont de ceea ce voi simțiți, așa cum vă spuneam, el este rece, nemilos, de aceea este bine să stați deoparte în ceea ce comunicați emoțional acestui bărbat, ca să nu vă rănească. Să avem patrul de bâte. Până la urmă, situația este în siguranță dacă te abții să răspunzi emoțional acestui personaj. Cu cât vei sta mai distant, cu atât vei fi mai mult la adăpost. Situația este sub control, nu trebuie să-ți fie frică de această persoană, ți se spune. Dacă este bărbatul din viața ta în casa și familia ta, are nevoie de o perioadă în care să aibă el impresia că el ia hotărârile, că toată lumea este de acord cu el și bineînțeles că voi va trebui să spuneți ca el în această perioadă și poate, de ce nu, să faceți ca voi, dacă vă permite situația. Dați-i apă la moară, cum se spune acestui bărbat, o să-i treacă lui această dorință de a conduce și de a impune anumite lucruri. Zodia Pești, luna august, ce se îndreaptă către voi? Să vedem. Pentru Pești avem temperanța. Iată că răbdarea voastră vă va aduce aici un beneficiu. Temperanța înseamnă comunicare, înseamnă rezolvare, așa cum vă spuneam, că nu trebuie să vă mai luptați neapărat sau să vă zbateți pentru a obține o victorie. Urmează temperanța, urmează rezolvările în care se va produce poate un echilibru între emoțiile voastre și ale celor din jurul vostru, fie că sunt ei, persoane din viața voastră, la locul de muncă, poate superiori, iubiți, vecini, colegi. Comunicarea rezolvă frustrarea la Zodia Pești. Asul de cupe răsturnat, dacă este vorba despre iubire, o femeie care nu este mulțumită, dar care va face un compromis până când lucrurile se vor schimba în viața sa. Parcă se abține să-și exprime emoțiile în această perioadă, pentru că dacă ceva o deranjează, o să spună eu am să stau aici și o să spun așa ceea ce doresc ceilalți să audă până când eu mă voi liniști și lucrurile se vor schimba. Dacă tu ești bărbat sau poate că ai de-a face cu o femeie cu care parcă o vezi că este un pic mai moale în comunicare, parcă nu-ți răspunde decât monosilabic, înțelege-o pentru că și are nevoie de o pauză, este răvășită emoțional și încearcă să se pună pe picioare, ceea ce va și face în curând, vedem, pentru că pentru ea lucrurile se vor schimba. Dar pe moment, ea este ușor reținută în a-și exprima emoțiile, această femeie. Vedem aici optul de spade și asul de spade. Până să ia o hotărâre, ea va fi reținută în emoțiile sale. Această hotărâre, probabil că așa cum v-am spus, nu depinde de această femeie, ci depinde de alți factori din viața sa. Dacă este într-o afacere, poate sunt superiorii care trebuie să ia o decizie. Dacă este pe relație de iubire, femeia poate așteaptă ca și bărbatul ei să învețe să comunice sau să iasă la înaintare cu o comunicare un pic mai echilibrată, ne apare temperanța care ne arată o comunicare echilibrată. Cineva este legat la ochi, cineva este blocat mental, dar se va lua această decizie. Și apele se vor liniști. Însă femeia așteaptă, nu dorește să dea răspunsuri, nu dorește să dea curs anumitor provocări, așteaptă liniștită ca lucrurile să se tempereze și deciziile să se ia, dar ea nu va participa la luarea acestor decizii. Ce rezultă din acest lucru? Avem 5-ul de cupe, o tristețe trecătoare pentru cineva din Zodia Pești care se va uita la niște chestiuni poate care nu îi mulțumesc emoțional, așa cum v-am spus, lucrurile sunt trecătoare, este o lună a unor reflexii interioare emoționale pentru voi, pe care nu cred că le veți discuta cu alte persoane, cred că au mai mult de-a face cu ceea ce simțiți, dar nu puteți exprima.
și veți ține în voi cu siguranță. Avem regina de cupe în poziție răsturnată, o femeie, fie că este ea din zodia Pești, fie că este femeia din viața voastră, acasă, la locul de muncă, o prietenă din anturajul vostru, fie că sunteți voi, această femeie are nevoie aici să se gândească puțin și are nevoie poate să-și schimbe ușor orientarea emoțională, pentru că există niște provocări în viața sa la care ea nu dorește să răspundă. Dar ce se întâmplă în viața peștilor? Scrieți comentarii. Dacă sunteți femei, poate din zodia peștilor sau poate sunteți din altă zodie și aveți de-a face cu un pește și urmăriți astăzi aici, și pentru voi este valabil. Ce se întâmplă cu femeile care urmăresc astăzi aici? Au ceva pe suflet și nu își pot exprima și așteaptă să se liniștească apele. Apele se vor liniști. Cu siguranță, 9 de monede, apele se vor liniști. Vedem un personaj aici care până la urmă își găsește valoarea, își recunoaște valoarea și se bucură de valoarea sa. Dar asta poate spre sfârșitul lunii, vedem cum cineva trece de o stare de tristețe, vedem un câștig material, banii, dacă este vorba de niște bani, de o creștere de salariu, de o negociere, poate veți fi ușor aici, voi veți privi lucrurile ușor negativ dacă este vorba despre un loc de muncă, mai ales dacă aveți de-a face cu o șefă de gen feminin, este superiorul vostru la locul de muncă, dar până la urmă primiți banii, vedem. Cei care ați avut o persoană cu o șefă, o persoană șefă și ați avut o problemă cu această persoană, până la urmă va fi bine din punct de vedere material. Trebuie să așteptați să-i treacă toanele acestei șefe ca să vă fie bine și veți aștepta. Nu veți spune nimic, veți tace mult, numai ca să vedeți beneficiile materiale. Mai vedem iarăși o femeie care va face o cheltuială în luna aceasta și trebuie să facă aceste investiții, poate în casa ei, poate, știu, în alte domenii, și este teamă că aceste investiții nu au valoare. Dacă tu ești femeie, până la urmă vor avea valoare, pentru că nu vei da foarte mulți bani pe aceste investiții. Dacă dai un ban, o să merită banul pe care îl dai, dar parcă te văd că te agiți, te uiți colo-colo și nu știi în ce să investești acești bani. Nu este vorba de investiții de afaceri, este vorba despre investiții pentru voi personal. Poate dorești să-ți cumperi ceva pentru tine, să faci o călătorie, știu eu, poate să-ți faci o îmbunătățire estetică, cine știe pe ce dau femeile banii, da? Despre asta este vorba și parcă te gândești cu teamă că ce o să iasă de aici. Până la urmă văd că o să iasă ceva ok din această investiție pe care o faci pentru tine dacă ești femeie, dar este cam scumpă și te sperie puțin. Parcă nu-ți place. Dacă vrei să-ți cumperi ceva, zici, ia, dar nu-mi place sau nu-mi place cum ai ieșit cu tare lucru, până la urmă o să se rezolve și treaba asta. Dacă e vorba despre niște bani la locul de muncă, așa cum v-am spus, trebuie să tăceți aici, să dați dreptate superiorilor, să nu spuneți nimic, pentru că până la urmă vă vor răsplăti. În dragoste îmi cade mai mult o energie feminină. Asta este, bărbații o să spună, dar nouă nu ne spui Camizeia. Păi poate este vorba de femeia din viața voastră, dacă există o femeie în viața voastră, pentru că această energie feminină îmi cade răsturnată, care nu se poate exprima emoțional. Și dacă tu ești bărbat și te întrebi ce se întâmplă în iubire, gândește-te, de ce femeia care este interesul tău în acest moment nu se poate exprima? Învață să comunici cu ea emoțional, învață să o ridici un pic în slăb, să o faci să fie și ea mai fericită, mai mulțumită emoțional. Învață să faci complimente, că are nevoie de complimente. Dacă o vezi că este mai tăcută, trebuie să comunici la nivelul ei, pentru că ea are și un blocaj mental, are o problemă cu luarea unor hotărâri, trebuie discutate lucrurile pe față, ca ei să nu mai fie teamă să se exprime. Dacă ești bărbat, ți-am dat și ție, iată, un sfat aici pentru luna august. Ce se află în temerile voastre peștii, 9 de monede, o cheltuială mare, aici vedem, sau poate o investiție în casa voastră sau în persoana voastră. Voi se teamă de această investiție, parcă lucrurile nu merg așa cum vreți voi, parcă vă place, parcă nu vă place, până la urmă nu o să vă mai luptați pentru acest lucru și o să spuneți, bă, îl iau pentru că am nevoie de el. Și văd că unii dintre voi chiar cheltuiți niște bani aici, dar banii sunt cheltuiți oricum. Ok, nu sunt pierduți bani, nu ne cade aici pierderi materiale, dar ne cade pentru voi o nehotărâre, cum să facă această investiție mai bine.
Ce trebuie să cumpărați în luna august? Acolo parcă ziceți, nu-mi place aia, nu-mi place aia. Până la urmă o să se rezolve și acest lucru. Nebunul răsturnat, parcă ziceți că dați banii degeaba. Ia uite, am dat o grămadă de bani și nu-mi place ce am cumpărat. Atenție mare, ce cumpărați? Atunci deschideți bine ochii să vă placă. Să cumpărați dacă nu vă place. Regina de monede, poziția dreaptă. Iată, femeia cu banul în mână, iarăși, care face o mare cheltuială. Dar pe ce cheltuiți, măi, femeilor, banii în luna august? Ia aveți voi grijă pe ce cheltuiți banii în această perioadă. Sau dacă sunteți voi bărbați și doriți să cumpărați ceva pentru o femeie, atenție mare ce cumpărați, că nu o să-i placă, fraților. Opa! De ce nu o să-i placă? Poate tu ești femeie și nu ai tu aici un cuvânt de spus la această investiție, la această cheltuială? Iată, un alt scenariu. Nu va fi la toată lumea la fel. Scenariul cu banii este pentru unii dintre voi, scenariul cu exprimare emoțională este pentru alții dintre voi, scenariul cu șefa pe care trebuie să o pupați undeva este pentru alții dintre voi și mai departe. O grămadă de scenarii avem pentru pești. Dacă vă plac aceste tălmăciri complicate ale camizeei, nu uitați să dați un like de apreciere și abonați-vă canalului Camizea 1001 Tălmăciri, pentru că în felul acesta mă ajutați pe mine să merg mai departe. Este foarte greu să ții un canal de tarot printre alte preocupări ale vieții. De aceea vă spun, abonați-vă, chiar dacă sunteți abonați la 7000 de canale, faceți-o pentru mine ca eu să pot să vin în fața voastră cât mai mult aici. Dacă doriți citiri personale, ofer citiri personale, contra cost, bineînțeles. Mă întrebați cum să dați de mine. Nu mă căutați după nume pentru că se fură numele peste tot, deja am mai spus aceste lucruri. Am postat în descrierea videoclipului meu de mai jos, aici, apăsați pe săgeată, linkul direct de Messenger, unde puteți să-mi trimiteți mesaj dacă vă interesează citiri personale. Bun, mai departe. Haideți să vedem abordarea conștientă pentru Zodia Pești pentru luna august, care vor fi deciziile care se vor lua de către voi, de către cei din viața voastră. Cavalerul de monede. Investiția va fi bună. Ne spune cavalerul de monede. Ai banul în mână. La serviciu ai banul în mână. În iubire ești un pic mai reținut. Iată, aceste scenarii cum diferă de la caz la caz. În iubire parcă nu ești pregătit să faci un pas important înainte, mai stai puțin și te gândești aici că ceva nu-ți convine, o comunicare nu este poate foarte clară, o victorie nu este foarte iminentă în dragoste, de aceea cineva mai are nevoie să se gândească puțin, să fie sigur că investește aceste sentimente pe lungă durată și acolo unde trebuie. Deci în iubire mai ezitați puțin, parcă aveți și un blocaj în iubire, vedem, nu vă convine ceva aici. Cu banii vă este ușor teamă, chestiunea cu banii, dar sunteți în siguranță. Apoi și investiția este făcută pe termen lung, este lucru solid ceea ce faceți. Luna, mai ales dacă această investiție este în casa voastră, este foarte bună investiția, dar o să fie ceva costisitoare, bineînțeles, și parcă o femeie zice, bă, am dat prea mult, mă, este așa, dar este de bine în casa voastră, vedem. Cei care sunteți cu relații de amor, există niște secrete acolo, de aceea cineva nu face un pas decisiv înainte sau cineva stă pe loc datorită faptului că trebuie să iasă la iveală anumite lucruri ascunse. Magicianul vor ieși la iveală, mă rog, fie că se vor da neapărat, nu se vor da neapărat pe față, dar cineva va înțelege cum stau lucrurile aici. Magicianul în poziție dreaptă ne arată că până la urmă peștele este creatorul propriei sale realități. Vom vedea și în continuare în citirea metafizică, dar deocamdată veți avea o cale de rezolvare. Cu banii vă veți descurca fantastic în aceste investiții în casa și familia voastră, chiar dacă o femeie se epuizează aici și parcă are așa o chestiune emoțională, ce vai de mine, ce să fac, cum să fac, o să faci foarte bine, ne spune tarotul. În relații de amor există un secret aici care
Probabil că cineva bănuiește și știe despre ce este vorba, dar va fi un pic mai reținut pentru că dorește ca lucrurile să fie bine în viitor. Iar pe locuri de muncă, pe afaceri, iarăși vedem cum până la urmă veți găsi o soluție la o chestiune, dar investiția aceea mare și frumoasă și cu mult tam-tam aici mai trebuie așteptat puțin. Lucrurile mai trebuie studiate, trebuie să mai cercetați o situație ca să fiți siguri că aveți toate elementele necesare, dacă este vorba despre un business al vostru propriu. În orice caz, avem concluzia acestei citiri. Vedem că luna începe ușor cu emoții aici care sunt diverse emoții, ori ale voastre, ori ale altor persoane care încearcă să cadă de acord asupra anumitor lucruri, iar peștele va fi foarte reținut în a lua niște decizii și va lăsa pe ceilalți să se tempereze, să spunem așa, și până la urmă se vor lua deciziile. În casa și familia voastră investiția este ok. La locul de muncă se vor găsi posibilități pentru voi, trebuie să așteptați acolo să fiți un pic mai tăcut și să permiteți superiorilor să ia deciziile necesare. Iar în chestiunile voastre aici de, știu, poate v-am spus dragoste, v-am spus afaceri, bani, în alte chestiuni personale de familie, este mai bine să stați ușor pe loc până când lucrurile ies la iveală și până când sunteți convinși aici că totul va merge bine. Deci chiar dacă trebuie să așteptați puțin sau sunteți ușor stagnați în această perioadă, lucrurile se vor rezolva, ne spune tarotul. Haideți să vedem pentru pești tălmăcirea metafizică. Nu plecați, dragii mei, pentru că astăzi vom vorbi despre niște lucruri foarte importante. Eu nu le pun în titlul videoclipurilor pentru că numai cine este menit să le audă le va auzi. Nu facem tam-tam despre aceste lucruri. Multă lume mă întreabă, dar de ce? De ce nu faci mai multe citiri metafizice? De ce nu ne spui mai multe? Uite, vă spun în fiecare lună, dar numai cine trebuie să audă urmărește până la sfârșit, pentru că omul nu are răbdare și vrea repede să tragi 3 cărți, să spui cine mă iubește, când mi se întoarce sufletul pereche și câți bani o să fac luna asta. V-am spus acum, da? Iar ce dorește să urmărească în continuare Camizea astăzi va vorbi despre însemnătatea metafizică profundă a cele mai puternice fraze care s-a spus vreodată de către om. Care este această frază? Sunt 2 cuvinte. Te iubesc. Și cum ne pot duce în eroare aceste cuvinte și ce se află în spatele acestor cuvinte, te iubesc. Te-ai întrebat vreodată dacă cineva te iubește sau te-a iubit? Te-ai întrebat vreodată de ce iubești cu disperare pe cineva și poate că cealaltă persoană nu dorește să meargă alături de tine? Ai suferit vreodată în dragoste? Suferi în dragoste? Sau ești fericit, poate? Foarte bine, cei care sunteți fericiți, bravo vouă, mergeți înainte. Dar dacă vă întrebați și nu găsiți aceste răspunsuri, iată, astăzi voi vorbi foarte puțin despre însemnătatea metafizică a expresiei te iubesc. Ce aude universul când omul spune aceste cuvinte? Pentru că universul are niște urechi așa speciale, că nu aude chiar cuvintele noastre, ci simte vibrația. În spatele oricăror cuvinte se află o intenție care se traduce într-o vibrație pe care universul o percepe, iar omul, bineînțeles că este ușor dus în eroare când aude un cuvânt. Cuvintele pot fi spuse pentru a manipula sau pentru a induce în eroare sau pentru a exprima anumite sentimente. Haideți să vedem în mod general care sunt valențele cuvintelor te iubesc. Cineva îți spune te iubesc și nu pot să trăiesc fără tine și te vreau cu orice scop, sau poate tu ai simțit acest lucru față de cineva, că nu poți să trăiești fără cealaltă persoană și că vrei să fii neapărat cu cealaltă persoană. Sau cineva îți spune te iubesc, este cu tine o perioadă de timp, după care s-a spălat pe mâini și nu te mai cunoaște. Și te întreb de ce am avut o relație atât de frumoasă, atât de intensă. Și la un moment dat, persoana mi-a întors spatele și a plecat din viața mea. Oare m-a iubit cu adevărat această persoană? Mă iubește? Cea mai mare întrebare, cum se spune, cea mai frecventă întrebare în citirile de tarot și în privat și pe YouTube am văzut că se fac aceste citiri. Ce te iubește? Mă iubește, te iubește, te iubește, alba, neagră. Haideți să vedem care-i treaba, dragii mei.
că aș putea să trag 3 cărți, să spun te iubește sau nu te iubește, dar Camizea nu face așa. Camizea are mintea foarte complicată și uneori pentru voi este complicat să înțelegeți aceste lucruri, dar eu vi le spun. Și numai cine trebuie să le audă le va auzi așa cum trebuie. Dacă ești tu această persoană care bunghești ce vreau să spun aici, lasă-mi, frate, un comentariu ca să mă bucur și eu despre acest lucru. Te iubesc. Oare te iubesc? Te iubesc apare la anumite persoane din nevoie. Am nevoie de tine, îmi oferi ceva în această perioadă de care eu am nevoie. Material, emoțional, o securitate, o plăcere erotică, iarăși îmi oferi ceva de care eu am nevoie. Te iubesc, îți spune persoana. Te iubesc, te doresc, te vreau. Și iată ce frumos aceste cuvinte sună pentru noi. Și după o anumită perioadă, tot această persoană care spune te iubesc, spune ceva, ești nebun, ai zis eu că te iubesc? Bă, frate, pleacă de aici, că eu acum am pe altcineva, ce a fost doar în capul tău. De ce mi-a spus te iubesc? Haideți să vedem ce se află în spatele acestor cuvinte. Când un personaj spune te iubesc pentru că are nevoie de tine, este un te iubesc egoistic. Te iubesc că am nevoie de tine, te iubesc pentru că îmi place ceea ce tu mi oferi, te iubesc pentru că tu ești acolo pentru mine și mi oferi toate, așa pe tavă, fără ca eu să fac nimic. Normal că te iubesc, că nu sunt fraier să nu te iubesc. Iată ce multe mi-aduci tu mie în această viață. Avantaje, stări de extaz și așa mai departe, poate chiar material, cine știe, pentru unii este și te iubesc material, evident. Te iubesc pentru că nu pot trăi fără tine, adică nu mă descurc să trăiesc fără tine. Emoțional, sexual, cine știe din ce puncte de vedere, material, nu mă descurc să trăiesc fără tine și atunci te iubesc și te vreau în viața mea. Și în momentul în care nu mai am nevoie de tine, sau găsesc o altă cale de rezolvare, sau apare cineva care mi oferă mai mult decât ceea ce primesc de la tine, sau tu nu mai mi oferă aceste beneficii, poate că se întâmplă ceva în viața ta și nu mai poți oferi aceste beneficii. În acele momente în care eu văd că nu mai primesc ceea ce mă face pe mine fericit sau ceea ce mă hrănește pe mine în această energie, că nu mai primesc aceste lucruri materiale, erotice, atenția cuvenită și alte stări benefice și găsesc aceste lucruri în altă parte, mă lepăd de tine pentru că merg după interes. Acum am găsit o jucărie mai frumoasă, mai bună, mai valoroasă, care mi oferă mie mai multă plăcere. Iar pe tine te pun la o parte și te dau la gunoi. Este un te iubesc egoistic, care nu depășește nevoile instinctuale, care nu depășește instinctul acesta de bază al supraviețuirii. Poate pentru unii dintre noi este un instinct al perpetuării speciei. Când îți place de cineva pentru felul în care arată, pentru că, iată, suntem persoane care până la urmă trebuie să lăsăm pe acest pământ urmași. Și moștenirea noastră genetică ne îndeamnă să ne placă de anumite persoane, cu o anumită fizionomie, o anumită statură, o anumită culoare a părului, a ochilor, a pielei. Și spune, te iubesc. Pentru că, de ce? Pentru că îi place cum arată persoana și pentru că are un instinct de împerechere, cum sunt animalele. Te iubesc până mă împerechez cu tine și după aia gata, mi-a trecut căldura. Iată câte valențe are cuvântul te iubesc. Și te întrebi, oare cineva m-a iubit această persoană? Oare m-a iubit sau s-a folosit de mine? Sau mă iubește? Și ești confuz. Foarte multe persoane vin și mă întreabă, vreau să-mi spui dacă persoana aceasta va veni, mă va căuta, mă iubește. Dacă nu-mi dau seama de aceste lucruri, iată de ce nu-ți dai seama, pentru că cuvântul te iubesc este un cuvânt foarte înșelător. Spun un cuvânt, știu că sunt două cuvinte, nu mă corectați, știu că sunt. Eu spun un cuvânt, pentru mine este un cuvânt. Cuvântul te iubesc este foarte înșelător. El ascunde în spatele său o anumită intenție, o anumită emoție, o anumită stare de spirit. Dar oare unde este dragostea adevărată? Și oare ce este dragostea adevărată? Dragostea adevărată este împărtășirea emoțiilor. Te iubesc cu adevărat atunci când mă preocupă starea ta de bine. Și te întreb adesea, oare ce pot eu să fac pentru tine? Oare cu ce te pot ajuta? Oare cum îți pot eu fi de folos? Ție. Mă uit în ochii tăi și văd dacă ești fericit.
și mă bucur de fericirea ta. Oare persoana de lângă tine a făcut acest lucru? Se uită în ochii tăi, se bucură de progresul tău, de starea ta de bine, sau se uită doar la sine și vede doar beneficiile pe care le are dumnealui sau dumneaei în această situație. Deci iată cum privim iubirea. Te iubesc și doresc să fac tot posibilul ca tu să fii fericit, să primești ceea ce este mai bun de la mine, pentru că iată te iubesc, ești valoros, ești prețios pentru mine și eu aici sunt cel care te fac pe tine să crești. Cum aș putea să particip mai mult la bunăstarea ta? Oare îți spune acest lucru persoana de lângă tine? Oare ți-a spus acest lucru persoana care ți-a declarat iubirea? A făcut ceva pentru tine persoana care ți-a declarat iubirea? Mai sunt cazuri în care anumiți oameni spun, da, vreau să fac ceva pentru această persoană, îl iubesc, o iubesc, sunt aici ca să aduc serviciile mele acestei persoane, aș face orice pentru această persoană și persoana nu dorește ajutorul meu. Ce se întâmplă, domne? Dacă iubești pe cineva și îi dorești starea de bine și dorești să te bucuri de bucuria acelei persoane și acea persoană nu dorește prezența ta, acceptă-i hotărârea. Dacă iubești pe acea persoană, acceptă-i deciziile. Dragostea este complicată pentru a determina dacă cineva te iubește cu adevărat sau nu. Poate dacă tu iubești pe cineva cu adevărat, trebuie analizată situația fiecăruia în parte ca să putem să aflăm aceste răspunsuri, care sunt foarte complicate. Nu tragem trei cărți, alba-neagră, te iubește, nu te iubește. Și facem o analiză foarte complexă ca să vedem pe ce se bazează aceste sentimente și care sunt șansele într-o relație. Dar haideți să vedem ce ne spun cărțile de tarot transparente pentru pești, ce trebuie să înțeleagă mintea voastră în acest moment despre iubire. Ce se întâmplă în viața voastră. Din punct de vedere logic-mental avem asul de bâte, iată, instinctul erotic aici la voi are un cuvânt de spus. Asul de bâte este persoana care te atrage cu focul acesta al pasiunii, îți va da de gândit în această perioadă. Se pare că peștele în iubire este condus de pasiune și mentalul său va descifra această pasiune, se va bucura de pasiune. Uită-te la persoana din viața ta în acest moment și întreabă-te, este pasiune în această relație? Cineva este blocat mental, cineva probabil că se gândește la această pasiune, dar nu o vede. E bine, dacă știi că trebuie să fie pasiune și nu vezi această pasiune, oare este iubire? Iubirea erotică, iarăși, este consumată, nu înseamnă că nu trebuie sau că nu putem să ne bucurăm de această iubire erotică, dar ea va trebui să meargă la un nivel un pic mai avansat, să depășească stadiul erotic al iubirii. La pește se pare că stadiul erotic al iubirii, la acea persoană la care te gândești tu, poate că nu a fost depășit așa cum trebuie de către ambele persoane, a rămas un blocaj acolo. Vedem un bărbat aici care a rămas la stadiul erotic într-o iubire. Cine este acest bărbat pentru pești? Ești tu bărbatul pește, care nu ai putut să treci de stadiul erotic în această iubire? Sau este bărbatul din viața ta, poate care este acum sau poate că a fost cândva acest bărbat, te va fi în viitor, care totuși nu a reușit să treacă de stadiul erotic, dar este un bărbat pasional. Fie că ești tu acest bărbat, fie că este cel cu care ai avut sau ai de-a face, este un bărbat pasional, peștilor, dar unde este blocajul în această pasiune, că acel te iubesc să treacă de stadiul acesta? Haideți să vedem. Avem asul de bâte, pasiunea și blocajul mental care intervine aici și acest blocaj mental cade pe un bărbat. Dar este pasional, băi, e plin de foc acest bărbat, nu are importanță zodia, nu citim pe zodia aici, are importanță energia individului. Wow, wow, e și sexy la pești bărbatul acesta, dar are blocaje mentale și nu poate să depășească anumite stadii în iubire. Bucurați-vă de pasiune, dacă nu poate mai mult, măcar acolo are un avantaj. Inima.
Ce ne spune inima peștilor despre iubire? Asul de cupe! Wow! Inimă mare la pești. Nu veniți aici să jigniți peștii. Vă spun eu că peștii sunt starul tălmăcirii mele astăzi și nu voi permite jignirile. Nu mă interesează. Dacă ai avut un pește care te-a rănit, poți să spui în comentarii, eu am avut de-a face cu un pește care m-a rănit. Dar nu că peștii sunt așa și peștii sunt așa, pentru că nu permite Camizeia aceste lucruri să nu jignim zodiile, da? Și nu jignim în general pe nimeni. Peștii au inima enormă, mare, deschisă spre iubire. Dacă tu n-ai simțit această iubire din partea unui pește, poate trebuie să te întrebi acolo care au fost energiile și de ce îți dorești ca acel pește să te iubească. Este o nevoie? Te iubesc, am nevoie de tine. Te iubesc pentru că îmi aduci un beneficiu la un anumit nivel, conștient sau inconștient. Peștii au o inimă mare din care iese această emoție de iubire, vedem, adevărată și pasională. Wow, peștele, fiți atenți, peștii. Luna asta, vă fraților, august, aveți iubire și aveți pasiune. Ce faceți cu ele? Dacă ești bărbat, e un blocaj mental. Dacă ești femeie, deschide-ți inima. Pasiunea nu s-a terminat dacă bărbatul din viața ta a avut un blocaj mental. Pasiunea pentru tine există. Trebuie doar să-ți deschizi inima. Vedem optul de monede, un pește care se concentrează în această perioadă și pe bani. Poate că banii îți ocupă o mare parte, dar să știi că iubește și banii. Uite, dragoste, tot dragoste, fraților. Emoția care se naște în inima noastră se numește dragoste. Și poți să pui tu dragoste și pe bani în această perioadă, să vezi cum îți va da universul idei prin care tu să faci bani. Dragostea, iubiți banii și iubiți pasiunea. Și avem hermitul. Avem muntele hermitului care vă va aduce o mare lumină. Dar vă mai spune Camizeia un lucru. Iubiți și banii luna asta. Păi ce bă, Camizeia, am spus să iubesc banii? Că eu vreau aici pasiune, vreau iubire, da, și lasă că iubește banii tu acum. V-am mai spus la pești, vă cade ceva. Cred că peștii au intrat într-o perioadă în care situația lor materială se îmbunătățește încet, încet. Dacă nu s-a îmbunătățit, mai lucrează la aceste lucruri. Sunteți și pe un drum material peștii. Este un ciclu karmic care a început de ceva vreme, dar mai vedem pentru voi că sunteți la cârma vieții voastre. Voi decideți cui dați această pasiune, cu cine împărtășiți sentimentele. Poate pasiunea și sentimentele uneori trebuie împărtășite diferit. Cu tine împărtășesc pasiunea și cine știe cu cine împărtășesc sentimentele, dar ideea este ca să le aducem pe amândouă în aceeași oală. Și pentru asta este nevoie de timp și de înțelepciune. Avem aici pentru voi în inima voastră asul de cupe. Ce poate să fie mai frumos decât asul de cupe în inima cuiva? Este însă și iubirea care dă pe din afară. Și avem cavalerul de bâte. Este pasiunea care abia așteaptă să găsească iubire. Peștele va pune pasiune și emoție. Și avem aici optul de monede care ne arată că și în viața voastră materială sunteți la cârma vieții. Și avem hermitul care ne arată un drum lung, anevoios, dar la capătul căruia se află lumină. Foarte frumos. Ce ne spun chizii spirituali pentru cei din zodia Pești, luna august? Despre iubire. Avem spirala. Orice este posibil. Mergi până la capăt, să nu renunți, spun ghizii spirituali, dar deocamdată te afli ca o omidă care abia se târăște în vârful unui copac pentru a se metamorfoza, pentru a se elibera dintr-o suferință. Peștele încă mai are ceva de urcat până când să se elibereze și să deschidă acea cupă de iubire și de pasiune. Mai aveți puțin. Ați trecut și prin lucruri foarte grele, dar vă veți elibera, vi se spune. Ghizii spirituali vă spun acest lucru. Avem fulgerul, deci lucruri fulgerătoare pentru pești. Și ați avut de-a face și cu persoane dificile. Nu sunteți numai voi cei care cărați aceste greutăți, dar ați cărat și greutățile altora din ceea ce vedem aici. Se pot produce niște schimbări de situație când apare turnul, intervine destinul pentru a te elibera dintr-o chestiune karmică în care cari greutățile unei alte persoane. Ce spui despre treaba asta? Sau poate chiar tu trebuie să te transformi, poate ai cărat niște greutăți emoționale, știu, în relațiile tale și
De acum încolo trebuie să se producă o eliberare, să ajungi la capătul acestor greutăți și bineînțeles că în momentul în care te vei elibera vei scăpa de ele, dar ai trecut prin multe, vedem. Însă toate aceste lucruri duc la o eliberare pentru că, iată, avem spirala în care totul se învârte în această spirală, personajul care cară pe umerii săi anumite greutăți. Avem aici Omida care se târăște, iată, sunteți voi și alte persoane, cărați greutățile altora emoționale și avem fulgerul care vine și face lumină pentru ca ceva să ajungă aici, să se spargă poate un ciclu karmic și în momentul în care vine acest fulger și sparge, iată, fulgerul intervine între persoana care cară greutățile și persoana care produce greutățile, intervine acest fulger. Poate este doar o rezolvare, poate nu este neapărat un sfârșit de drum sau o schimbare, poate este o luminare. Mi se dă lumină să vedem ce avem de făcut, iar după ce se produc aceste lucruri, apare spirala care ne arată nouă că ați dus la bun sfârșit aici niște datorii karmice. Aceasta a fost tălmăcirea pentru pești. Dacă v-a plăcut, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur că ați urmărit până la sfârșit. Vă mulțumesc frumos, la revedere!